Bună ziua, dragilor! Suntem la partea a doua incursiuni în casa lui Ceaușescu, casa familiei Ceaușescu, unde a locuit familia Ceaușescu. Și o am alături de mine din nou pe doamna profesor universitar dr. Lavinia Betea, cu care o să discutăm, o să continuăm de fapt discuția pe care am început-o în prima parte cu turul prin casă despre familia Ceaușescu, despre viața lor, despre obiceiurile lor și despre ce mai vrea doamna Betea să ne împărtășească, pentru că are un bagaj de informații deosebit și și-a dedicat mulți ani din viață studiului despre familia Ceaușescu, nu? Vedeți, eu zâmbesc cu vorbitul despre Nicolae și Elena Ceaușescu, că mie mi-a luat o bună parte din cea de-a doua viață a mea de după 89, pentru că am vrut să știu ce ni s-a întâmplat înainte de 1989. Dacă mi-ar fi spus cineva că aș putea intra în acest palat, în această reședință, aș fi crezut că e o imposibilitate mai mare decât a merge pe lună. Acum, revenind la acest spațiu în care ne aflăm noi, promisesem să vă feuilletez o carte scrisă de arhitectul care a construit această reședință. Întâi și întâi, iată, aceasta este o carte scrisă de falsul arhitect. Vedeți, sunt multe legende privindu-i pe cei doi Ceaușescu. De fapt, așa se întâmplă cu personajele istorice din ultima perioadă a istoriei, că stârnesc diverse controverse, că faptul că media este atât de dezvoltată și circulația informațiilor este atât de rapidă și de mare, are și efectul negativ că favorizează foarte multe imposturi, foarte multe minciuni. Deci acest Camil Roguschi, eu am adus cartea Adevăruri interzise, dar mai scrisese și am fost arhitectul lui Ceaușescu, a făcut o adevărată carieră la sfârșit, plecându-i să apară la televiziuni și să povestească cum a lucrat el cu cei doi Ceaușescu în decorarea și în reamenajarea acestei reședințe. Omul a murit, probabil convins că a creat această certitudine, una falsă de fapt, și a apărut în ultima perioadă cartea scrisă de Aron Solari Grimberg. Adevăratul arhitect. Deci cartea este intitulată Arhitectul Curții de Serviciu. A apărut sub egida unei foarte serioase organizații, Uniunea Arhitecților din România. Acest Aron Solari Grimberg are studiile adecvate de arhitectură, a fost unul dintre studenții străluciți ai Institutului de Arhitectură din București. Dovadă că a fost unul dintre studenții străluciți este faptul că a rămas asistentul lui Ascanio Damian, care a fost rectorul Institutului de Arhitectură, și povestește aici care a fost contextul în care s-a pomenit arhitect al lui Ceaușescu. În 1958, spune el, își făcuse cerere de emigrare în Israel, prin urmare fusese dat afară din partid. Făcea parte din colectivul cu care lucra arhitectul Cezar Lăzărescu, cunoscut atunci ca number one pentru vilele de protocol care se construiau, pentru diversele edificii se construia în România acelui timp foarte mult. Se voia schimbată fața țării, se voia modernitate și modernitatea aceasta se raporta la toate domeniile. Revenind la Cezar Lăzărescu, exceda de comenzile multe pe care le avea și nefăcând față pretențiilor comanditarilor, oameni obișnuiți să decidă, să ceară și imposibilul, îl împinge pe acesta în față și spune: du-te tu și preia proiectele, fă proiectele pentru vila lui Ceaușescu.
era o denumire, spune arhitectul, atunci apăruse în arhitectura din România. Era o extindere, de fapt, că vila exista, nu au construit-o de la Vila zero. exista, însă apare casa de oaspeți. Asta mă uitam. Aceasta este terminologia, casa de oaspeți. Voi citi câte ceva din ce scrie el. Terenul stabilit pentru vila lui Ceaușescu era pe strada Kalinin 50. Aici el face o greșeală. Este strada Jdanov, așa se numea atunci înainte, astăzi Primăverii, din nordul Bucureștiului, paralelă cu țărmul lacului Herăstrău, într-o zonă de vile cochete ale foștilor demnitari. Arhitectul Cezar Lăzărescu îi spune: du-te tu acolo, măi, ție nu mai au ce să-ți facă. Am acceptat, zice el, cu condiția măririi salariului. Ajunge la casa de oaspeți zisă a lui Ceaușescu și cei doi, Nicolae și Elena Ceaușescu, îl primesc nu înăuntru clădirii, ci în fața clădirii. Și ceea ce este interesant, toată perioada cât a lucrat pentru ei, Ceaușescu s-a arătat mai puțin, conversațiile cu arhitectul revenindu-i Elenei Ceaușescu, aveau o masă în fața vilei, pentru ea un scaun la masă, iar el trebuia, în picioare stând, să-i înșiruie planșele înainte. Deci n-avea voie să stea jos. N-avea voie să stea jos. De fapt, era o manieră tipică a Elenei Ceaușescu de a lucra cu subordonații săi și când ajunge în funcția în care va fi numită tovarășa sau cabinetul 2, îi chema pe ceilalți în cabinet, veneau cu hârtia, cu carnețelul și cu creionul, dar nu erau poftiți să se așeze jos. Arhitectul îi punea schițele pe masă, evident că ea nu știa să citească desenele tehnice, vântul le zbura și arhitectul trebuia să se aplece să îi le pună înapoi. Ce spune Solari Grimberg? El s-a ocupat de structurile acestea care țin de resortul arhitectului. Însă arhitect de interioare n-a fost nici de cum acest Roguschi, ci Robert Wohl, arhitect german, originar din zona Hamburg, care terminase în tinerețe o școală superioară germană de arhitectură și mobilier, fără echivalent în sistemul de învățământ românesc. Și aici considerațiile lui Solari Grimberg. Citez: a fost un excelent arhitect de interior și de mobilier. Cariera de arhitect și-a început-o la Hamburg, lucrând ca arhitect naval, făcând interioare de vase, cabine de călătorie. Caracteristica arhitecturii navale este folosirea judicioasă a fiecărui centimetru de suprafață și arta detaliului. Era un om deosebit de muncitor și serios. Spune că începea să lucreze la 7, termina după ora 15 și arhitectul acesta foarte bun în profesia lui, foarte conștiincios, avea și un trecut deosebit, fusese deportat ca etnic german trăitor în România, fusese deportat după război la muncă în URSS și lucrase în minele din Crivoi Rog. Despre tovarășa, despre Elena Ceaușescu, cea care superviza, cea care comanda. Îmi cer scuze, mi-a spus că nu se pricepea și nu știa să citească. Atunci de ce îi prezenta planurile sau care era scopul îi prezenta constructiv? planurile, după va povesti că renunță la planuri, se preface că le înțelege, are o continuă tendință în a poza, în a fi mai mult decât este, dar spune el, cert este că avea o răutate biologică. Ea se manifesta la tot pasul și față de toți cei din jur. Între timp, spune el, casa începuse să prindă contur, începeau lucrările de finisaj, discutând cu ceilalți arhitecți care se ocupau de vilele celorlalți demnitari,
ei își dau seama că aceștia, ceaușeștii, cereau niște lucruri extraordinar de scumpe. I s-au adresat, sigur, prin intermediar, prin șeful sectorului de construcție al gospodăriei de partid, pentru că plățile se făceau prin gospodăria de partid, lor le este frică să nu încalce un deviz care se gândesc ei ar exista undeva. Și răspunsul pe care îl primesc este: nu contează cât costă. Trebuie să respecte întocmai ceea ce le cer comanditarii. Ei, privirea ei, zice despre Elena Ceaușescu, era suspicioasă, neîncrezătoare, deduceam că nu înțelegea nimic din ceea ce prezentam. Avea o atitudine constantă de nemulțumire, de insatisfacție față de ceea ce îi se prezenta, sugerând prin atitudine că nu te-ai străduit suficient și că trebuie să faci mai mult pentru a-i fi pe plac. Nestăpânind limbajul, are felul ei de a spune ce vrea și noi am văzut în acest tur, dar n-am numit. Ea spune să fie totul lucrat, cât mai lucrat. Adică voia ca în orice obiect să incumbe cât mai multă muncă, criteriul acesta fiind unul al valorii până la urmă, dar nu singurul. Și nepricepându-se să explice, într-o zi iese porumbelul din gură și îi spune: hai cu mine să-ți arat ce vreau. Vreau o casă ca a bătrânului. Evident că arhitectul habar n-avea cine-i bătrânul. Cine era bătrânul? Îl numeau bătrânul pe dr. Petru Groza. Elena Ceaușescu evident că nu știa ce legătură există între casa pe care o locuise dr. Petru Groza și istoria ei. Dr. Petru Groza murise, locuise în ultima perioadă a vieții sale în casa unde înainte locuise, în timpul războiului și înainte, locuise industriașul Aușnit, iar astăzi locuiește Gigi Becali. Casa aceea, nici Aușnit nu cred că a fost mai expert decât domnul Becali sau decât Elena Ceaușescu în arhitectură și în decorațiuni interioare. Aușnit ajunsese în posesia casei cumpărând-o de la ginerele unui fost primar al Bucureștiului, al cărui arhitect primise și el o comandă oarecumva asemănătoare, copia clădirea care servise Senatului în Paris și care astăzi este Muzeul Rodin. Dacă veți merge, dacă veți ajunge în apropierea Parcului Luxemburg, veți vedea această clădire, care este clădirea originară, venită prin imitație la București în casa Aușnit-Becali și transpusă într-o altă manieră în acest palat al primăverii. Este prima dată și eu am găsit întâmplător aceste informații. Cartea mi-a adus-o din Israel o prietenă, arhitectul Aron Solari Grimberg, decedând nu de multă vreme la o vârstă foarte înaintată, și e foarte bine că a lăsat aceste memorii care dezvăluie. N-aș ști să spun, pentru că îmi imaginez că cum se numește? Arhitectul curții de serviciu, iată o arătăm camerei, scrise de Aron Solari Grimberg. Sigur că nu este o poveste care să meargă pe nu știu ce dezvăluiri. Sunt memoriile unui arhitect de marcă care a fost unul dintre arhitecții principali ai litoralului românesc, modernizat și el în anii 60, care este autorul arhitecturii aeroportului Băneasa și în palmaresul căruia se află multe edificii pe lângă care trecem fără să ne gândim oare cine le-a avut în minte înainte de a ne purta pașii în preajma lor. Am ținut să comunic aceste lucruri venind aici pentru că, vedeți, sunt foarte multe informații, se crede că totul îi aparține Elenei Ceaușescu, că lucrurile sunt un chici desăvârșit. Da, chiciul a rezultat
din lipsa funcționalității, pentru că asta este chiciu, un obiect fără valoare în sensul că nu este original și care nu este funcțional, nu are utilitate, iar aici chiciu este generat de prea marea lucrătură, așa cum a cerut Elena Ceaușescu, că la un moment dat arhitectul reproduce o glumă care mergea printre muncitorii de aici, păi atunci ar trebui să sculptăm și tălpile de la scaunele fotoliilor ca să fie totul lucrat în extremă. Și spațiul acesta în care noi ne aflăm și care este cinematograful făcut pentru uzul celor doi. Și am înțeles că chiar îl foloseau, adică chiar vizionau filme. Mai ales ea îl folosea când el era plecat la vânătoare. Ea nu agrea vânătoarea, mergea doar în rare dăți. Când el pleca la vânătoare, ea obișnuia să vadă filme. Ce fel de filme? Nu se ducea nici la Znagov. Vreau să spun că erau foarte bine aprovizionați, că aceste filme de care ne bucuram și noi, traduse de Irina Margareta Nistor, erau traduse pentru ei la început. Mă îndoiesc că Irina Margareta Nistor a spus-o de fapt că am văzut un interviu cu ea și zicea că acela care îi aducea filmele era de la securitate, se traduceau pentru ei, era titrajul, se făcea vorbit, nu înscris. Le plăceau comediile, le plăceau filmele cu Kojak. Ceaușescu era cinefil, vedea de fapt toate producțiile cinematografiei românești, le vedea și din interesul acesta politic, pentru că ei erau la urma urmelor și patronii artelor. Da, chiar am observat chestia asta, că cinematografia era foarte bine susținută în perioada respectivă, pentru că după Revoluție, practic, nu a mai fost niciun film istoric sau un film reprezentativ pentru poporul român. Era cel mai bun mijloc de propagandă și, după cum vedem și în zilele noastre, imaginea a surclasat, pare-se definitiv cuvântul, deși nu trebuie să uităm, cultura înaltă nu se transmite prin cuvânt și generația nouă care vine nu vor putea deveni cercetători în fizică sau eu știu în ce alt domeniu sau niște experți în niște științe fără lectură, doar de pe rețelele de socializare sau bazându-se exclusiv pe informația de audiovizual. Însă imaginea este foarte penetrantă, propaganda prin imagini are o forță incomparabilă cu forța propagandei prin cuvânt, pentru că imaginea se formează pe ambele emisfere ale creierului și practic ajunge chiar să blocheze gândirea. Iar filmele românești din perioada respectivă, cu rare excepții, sunt de fapt o transpunere scenaristică, imagistică a directivelor de partid, că absolvenții de învățământ superior trebuie să se ducă la țară și avem ca rezultat acea reușită serie a bobocilor, din fericire foarte reușită. Este o istorie a României rescrisă în spiritul, ce spunem acum, că a fost naționalismul comunist, acele epopei istorice în care a excelat Sergiu Nicolaescu și nu numai. Și pentru noi cinematograf a fost o plăcere. Generația noastră a simțit un fel de progres în raport cu părinții și bunicii prin mersul în sălile de cinema, pentru că acele săli de cinema îți ofereau și locația potrivită unei întâlniri cu primul iubit. Da. Oricum am văzut că nu se agreau filme occidentale, adică copil fiind perioada Ceaușescu, că m-a prins Revoluția Studentă în Timișoara, mergeam la filme indiene, filme cu cowboy, adică nu arătau bunăstarea Occidentului, adică era puțin o cenzură în... Nu din acest motiv. Pentru că dacă s-ar fi ferit foarte tare de bunăstarea Occidentului, n-am fi avut Dallas-ul. Filmele occidentale ar fi trebuit cumpărate. Și mai ales în anii 80 se mergea în ideea să le
dăm la schimb, adică noi să dăm Mihai Viteazu, e un exemplu, și ei să ne dea nouă nu știu ce film care are mare succes. Ori Occidentul, lumea capitalistă nu gândea cu totul altfel și n-ar fi fost deloc interesați de afacerea pe care ar fi făcut-o ducându-se cu Mihai Viteazu în cinematografele franceze sau americane. De altfel, Mihai Viteazu, din câte mă amintesc eu, a fost prezentat pentru Oscaruri și avea vreo 8 ore extensie. Ori cine se uită în America la 8 ore de film despre un domnitor dintr-o țară necunoscută, nici în ziua de azi, în 2023, americanii nu știu unde e România pe hartă. Epoca este necunoscută. Nu există în filmul respectiv, eu știu ce scene care să incite publicul american. Ați pomenit mai devreme de vânătoare. Nu prea am auzit tot felul de zvonuri, de povești cu Ceaușescu, că îi se aduceau animale sau se țineau de o sfoară sau era un bun vânător Ceaușescu, sau cât e legendă și cât e adevăr că totul era regizat și că de fapt nu era un bun vânător? Maurer, care desigur nu-l mai agrea la final, deși Maurer a fost nașul lui în a-l înscăuna pe scaunul puterii. A scris și o carte cu Maurer, nu? Da, am o carte de interviu cu Ion Gheorghe Maurer. Va trebui reeditată în curând, o pregătesc pentru reeditare acum. Dacă aveți nevoie de vreun sprijin de orice fel, mai cunosc director de edituri din București de aici. Mulțumesc. Deocamdată este un contract, acum mai durează o anumită perioadă, deci Maurer, pe care eu l-am cunoscut în 1993 și care îl ura pe Nicolae Ceaușescu pentru nerecunoștința, în primul rând, pe care o manifestase față de el și prin ieșirea de sub ascultarea lui, prin emanciparea foarte rapidă și prin politica aceasta voluntaristă pe care a dus-o către final, Maurer spunea că nu a fost un bun vânător. Maurer, având o serioasă reputație de vânător. Însă aceia care au vânat cu Nicolae Ceaușescu, și sunt și niște cărți memorialistice și sunt și ofițeri care au fost în serviciul său de pază și protecție, spun că era un foarte bun vânător, era pasionat de vânătoare și de fapt el folosea vânătoarea nu doar ca plăcere, ca destindere, ci și ca ieșire în aer liber și drumeție recomandată de medici, mai ales în ultima perioadă de viață, când acum știm cu toții cât de importantă este mișcarea în timpurile noastre moderne, când meseriile sunt statice, nu se bazează pe muncă fizică, dar ceea ce noi nu știam atunci, Ceaușescu făcea planul de carne de vânat la export și de blănuri în bună măsură. Și noi eram oripilați în 90 când îl vedeam tronând peste un munte de fazani, ce masacru a făcut, cât îi plăceau masacrele, sau vedeam așezați nu știu câți mistreți în șir, iar el cu cizma apăsând pe piciorul unuia dintre ei. Ne scuturam pur și simplu de dezgust. Acum după Revoluție, cu domeniul de la Balș, aceeași poveste. Da, și Ceaușescu vânea la Balș, doar că atunci era domeniul de stat. Însă era ocrotit acest vânat, vânătoarea se făcea în anumite limite și vânatul mergea, carnea de vânat și celelalte produse rezultate din vânătoare mergeau aproape integral la export. Ei nu consumau carne de vânat. Nu era recomandată de medici carnea de vânat. Și atunci, desigur, se obișnuiau urșii să vină într-un anumit loc pentru ca vânătorul numărul 1 al țării să vină, să nu umble prea mult după ei. Erau amenajate spații speciale, erau luate niște măsuri de protecție, nu care cumva să se întâmple un accident. Gonacii care făceau în așa fel încât, dirijați desigur de
serviciu de securitate, de cei care erau mai mari peste silvicultură, să-l bine dispună, să-i trezească acest optimism pe care îl vor fi avut într-una pasionații de vânătoare de-a lungul timpului. Ia uite cât de puternic sunt, cât de bărbați sunt, am ucis atâtea sălbăticiuni. Trofee deosebite de urși, adică trofee recunoscute internațional. Da, eu n-aș putea să vă recit din memorie. Este autorul, deținătorul unor mari recorduri cinegetice. Exact, da. Are foarte multe trofee de vânătoare și din câte am înțeles, acestea sunt expuse undeva într-un muzeu pe Valea Prahovei. Revenim un pic la Maurer pentru că m-a frapat sau m-a intrigat sau cum vreau, am citit un pic interviul pe care l-ați făcut cu Maurer, în care spunea că 2 din cei 3 copii a familiei Ceaușescu de fapt nu sunt al Ceaușescu și când s-a cunoscut cu Elena, ea avea cei 2 copii. Cât vi se pare de plauzibilă această... Atunci putea să mi se pare plauzibilă. În 93 n-aveam cum să cunosc multe lucruri. Însă după, când am ajuns să citesc dosarele de cadre a lui Nicolae și a Elenei Ceaușescu, pentru că e chiar surprinzător că nu și-au distrus dosarele de cadre, n-au dat ordin să fie distruse. Poate să le fi modificat? Nu se pune problema să nu fie copiii lor. Este adevărat, Elena Ceaușescu, când s-au dus în fața ofițerului de stare civilă, ea era însărcinată, dar și asta era ceva destul de obișnuit. Erau împreună de mai mult timp. Conviețuiau. De fapt, el, după ce a ieșit din lagăr de la Târgu Jiu, a venit la București și au domiciliat împreună 23 august. I-a găsit în casa surorii lui Ceaușescu, Niculina, căsătorită cu un cismar Rusescu, amândoi erau cismari. Sora care a avut cea mai mare importanță în biografia copilului Ceaușescu. A avut o influență asupra... Ea este cea care a plecat prima din casa părintească de la Scornicești la 15 ani. Ea este cea care a venit ucenică în București. Ea este cea care s-a îngrijit de frații ei Marin și Nicolae, mai mici decât ea. Acești frați s-au născut la diferență de câte 2 ani unul de celălalt. Au locuit împreună în casa Niculinei, a stat Ceaușescu și în perioada în care deja devenise un militant comunist. Niculina este cea care îi ducea pachete la închisoare și tocmai această soră a fost singura care n-a profitat, n-a ocupat niciun fel de funcție, că vedeți, sunt acum multe voci, multe mărturii care spun cum îi atrăgea nu știu care frate atenția lui Ceaușescu asupra politicii pe care o face, cum îl critică, o critică pe soața lui și așa mai departe. Mi-este greu să îmi imaginez astfel de situații, pentru că toți acești frați îi datorau carierele lui. Nu fuseseră niște copii strălucitori nici la școală. Eu le-am văzut și catalogele, foile matricole din școala primară se află la arhivele din Slatina. Îi făcuseră tot felul de probleme și când Ceaușescu după 44 ajunsese un înalt activist de partid, ei pe la CAP-ul nou înființat în Scornicești se comportaseră oarecumva pe modelul huliților exploatatori dinainte și însușiseră tot felul de lucruri. Profitau, evident, și au profitat în continuare. Și nu doar că ei au vrut să profite de poziția lui Ceaușescu, dar în domeniile în care ei lucrau, erau suficienți oameni care voiau ei înșiși să facă o carieră și atunci își căutau un scut de protecție, împingându-l în față pe unul dintre ceaușești ca un fel de interfață între el, cel care dorea să prospere,
și cel mare aveau o pilă, aveau o proptă, aveau un frate, aveau o soră de-a lui. Știu că unul dintre ei a ajuns general, parcă un frate de lui Ceaușescu, nu? Da, era Ilie Ceaușescu, cel care a devenit general și cercetător. Dar a fost în armată, militar. adică a trecut prin toate gradele militare sau s-a făcut general așa cum s-au făcut generalii noștri după Revoluție, așa? A făcut o școală militară, a trecut prin gradele militare, dar a trecut cu o viteză din asta gâsca până apă, cum se zice, nu? Supersonică, cum au trecut și ceilalți. Cum au trecut și miile de general care avem acum după Revoluție, da. Bineînțeles. Am înțeles. Și fratele de la Viena? Fratele de la Viena a fost și el cismar, este fratele Marin. Marin, da. A căzut prizonier pe front în URSS, dar el n-a luptat propriu zis, era în serviciu auxiliar, își făcea meseria de cismar în armată. Sunt diverse recomandări de partid și prezentări ale biografiei și în dosarul de cadre. Pentru că dacă în dosarul de cadre al lui Ceaușescu, acești frați, dosarul acela alcătuit în 49, dosarul lui Ceaușescu, apar în poziții foarte modeste, cu date foarte modeste. La fel, la începuturi, când intră în partid, au niște biografii foarte modeste. Însă după aceea, când primesc recomandările pentru promovare, pentru trimitere în străinătate din partea organizației de bază, deja se falsifică datele. Sigur, dintr-o dată Marin nu mai vine din prizonierat, ci apare cu divizia Tudor Vladimirescu în România. Sunt tot felul de chestiuni cosmetizate. Îi se creează și lui și celorlalți o biografie eroică. Deci în afară de sora lui, care cred că am văzut o poză în prima parte, da. Nu? Chiar pentru mine a fost un lucru foarte interesant, că nu mi-amintesc să o fi văzut în altă parte în poze. Știu doar, ea a murit la puțină vreme după 90. Toate rudele apropiate au fost închise, altă anomalie până la urmă, exact. Altă chestiune care ține de ce le place unora să spună nepoți, am înțeles, justiție revoluționară, la fel cum au ajuns în închisoare cei 3 copii și partenerilor de viață. Am văzut un interviu cu fata lui Marin Ceaușescu, care era profesoară sau este profesoară. Da, este cred că a fost un profesor foarte iubit, o femeie foarte deșteaptă de rusă, care a învățat limba rusă, făcând școala în limba rusă la Praga, unde tatăl ei lucra la ambasada României. Da. Și povestea cât a fost de persecutată, inclusiv de colegii pe care i-a ajutat cu tot felul de deplasări la conferințe în străinătate, sigur. Și după 90 n-a mai acceptat-o din cauza că provenea din familia dictatorului, sigur. Deși erau profesioniști. Acei colegi care după au spus, uite-te ce umilință pentru mine să trebuiască să fiu ajutat de tine, când normal ar fi fost să n-am nevoie de ajutorul tău, să merg pe meritele mele la conferințele respective. Cam așa era gândirea oamenilor, sigur. Foarte mulți am văzut care, cum a spus și noastră, nepoți sau nu neapărat rude de sânge, ci rude mai îndepărtate, au fost închiși și arestați din absolut fără niciun motiv, adică fără să fie avut vreo vină că s-au născut în familia Ceaușescu. Temeiul, între ghilimele, subminarea economiei naționale. Deși oamenii aceia n-avuseseră treabă. Mihaela Ceaușescu, din postura sa de profesoară la Universitatea din București, ea este adevărat, n-a fost închisă. Dar ginerele lui Ceaușescu, ultimul ginere, pentru că eu l-am cunoscut și pe primul ginere, Zoia Ceaușescu, fiind căsătorită 4 ani și jumătate cu un profesor de istorie, Dinu Angelescu, deci ultimul ginere care ajunge, fiind profesor universitar, ajunge închis. Cu ce subminase economia națională?
Sau Valentin Ceaușescu. Da, Valentin Ceaușescu chiar s-a detașat de familie. Eu mi-aduc aminte, făceam meditații pentru facultate în Lacul Teieci, într-un cartier din București, cu Nichi Diaconescu, Dumnezeu să-l ierte, care era unul dintre cei mai mari campioni de bridge ai României și la un moment dat Ceaușescu interzisese bridge-ul pentru că se întâlneau oameni foarte deștepți. Și când eram la meditație acolo, mă tot amenința să nu cumva să spun, mi-aduc aminte și acum, venea Valentin Ceaușescu, avea o Dacie roșie și veneau să joace noaptea bridge acolo în vila lui Nichi Diaconescu. Da, probabil că Nicolae Ceaușescu nu înțelegea bridge-ul sau poate că nu-i convenea, vedeți, acum mă gândesc mai profund, nu-i convenea anturajul care ar fi putut să prezinte niște pericole. Ce discutau oamenii Nu neapărat. Ei se temeau foarte tare de infiltrările unor în general se temeau de infiltrările sovietice în anturajul copiilor lor și se mai temeau că nici viețile acestor copii, mă refer la urmașii demnitarilor comuniști, la urmașii demnitarilor în general și ai oamenilor bogați, viețile acestor copii nu sunt niște vieți pe care le-ai situa la nivelul mediu. În primul rând, datorită poziției părinților sau a bogăției. Și atunci, sigur că în preajma lor sunt tot felul de doritori, chiar dacă nu neapărat de privilegii, de a intra în niște cercuri deosebite. Și cum acești copii mai făceau și niște excese, pe vremea aceea nu erau droguri, dar exista alcool, existau dansatoare, existau diverse, eu știu, ieșiri în restaurante, chefuri și așa mai departe, se temeau și ca diplomați străini sau jurnaliști străini să nu scrie articole sau să facă fotografii care să apară în presa din străinătate, că asupra presei din România aveau controlul deplin. Știu că dintre cei trei copii Nicu era mai înclinat spre petreceri, spre distracții, spre gașcă, spre... erau tot felul de povești. Da, poveștile acestea, toată lumea este de acord că Nicu a avut o cu totul altă structură decât frații săi, că a avut de mic o înclinație înspre gașcă în a fi într-una însoțit de niște prieteni și că prietenii lui nu erau din categoria studioșilor, disciplinaților, cu minților, cu toate că astăzi nu știu cine, dacă ar avea un adolescent, cum va fi fost adolescentul Mădălin Voicu sau fiul lui Maurer, ar fi foarte speriat, dar având în vedere poziția ceaușeștilor și mai ales spaima pe care ei au avut-o după 68, de schimbarea lui Ceaușescu, de căutarea oricărui pretext pentru a crea o anumită atmosferă, și aceasta o aveau în principal sovieticii, au fost teribil de reținuți, de duri și și-au supus unui control insuportabil copiii. Să fii adult și să știi că ești urmărit într-una e un lucru care te poate destabiliza psihic. Clar. Am cunoscut, nu mi-a permis să o citez, dar am cunoscut fiica unui fost demnitar, o doamnă de cea mai bună factură, o femeie foarte cultivată, care a făcut cu brio un institut de învățământ superior și care îmi spunea, ajunsesem, făcusem o obsesie, nu îndrăzneam să mă duc la toaletă. Nu știam cine mă ascultă, dacă doar mă ascultă și sunt doar zgomotele sau Săraca. dacă mă și filmează. Vă dați seama ce terorizată era femeia. Dar vă dați seama cum te simți. Din afară toate par niște privilegii, dar
carența de intimitate, lipsa intimității poate să ducă la tulburare psihică. Psihică, da. Noastră aveți și studii în psihologie. Da, este acest background de psiholog, cu toate că expertiza mea este în psihologie socială, psihologie politică. Da. Asta predau. Ați adus în discuție despre anii 70. Eu eram încă copil mic pe vremea aia, aveam câțiva ani, eram la școală, dar oamenii spun că, adică am auzit expresia asta de la părinții mei sau de la rude sau ceva, că până în 70 și ceva în România era mult mai bine, se găseau mult mai multe. E adevărat sau dacă e adevărat, de ce s-a schimbat așa brusc situația? Păi în anii 80 noi spuneam: uite ce bine se trăiește în Ungaria și uite-te ce bine se trăiește în Iugoslavia. În Iugoslavia, da. Noi de ce nu putem să trăim atât de bine? Că vedeți, noi facem apel la amintirile noastre personale. Da. Eu mi-amintesc că eleva liceului pedagogic din Arad fiind, prin anul 3 sau 4 de studiu, asta se întâmpla către mijlocul anilor 70, am fost cu clasa și cu dirigintele nostru într-o excursie la Budapesta. Era ceva ieșit din comun, prima ieșire peste hotare. Nu. Dincolo de frumusețea Budapestei, pe care noi nu prea avem cu ce compara, că până la București nu prea veneam noi, deci nu puteam să zicem ce frumoasă este capitala Ungariei comparativ cu București. De fapt, aceea a noastră în Ardeal fusese capitala noastră. Da. Și Budapesta este cu mult mai aproape pentru noi decât Bucureștiul, dar era prima ieșire în străinătate. Și știți că atunci îți schimba 250 de lei legal în moneda țării unde călătoreai. Ce să faci cu 250 de lei când și în România o pereche de pantofi aceia de Guban costa perechea 375 de lei, dacă vă amintiți. Da. Era, prețul a fost constant. Și atunci auziserăm noi că foarte bine ar fi dacă am duce cu noi vreo 2 kilograme de nucă, că nu știu de ce nu crește în Ungaria nucul, dar acolo se face un foarte bun strudel cu nucă și tort de nucă și așa mai departe. Să luăm noi 2 kilograme de nucă că vom face bani. Și asta am făcut. Toată clasa aveam câte 2 kilograme de nucă. Și ați făcut bani? Și, într-adevăr, am făcut bani. Prima dată când am intrat într-un magazin și aveam o colegă unguroaică care s-a apropiat de o vânzătoare și a șoptit: nu doriți nucă? Aceea a închis ușa la magazin și ne-au preluat toată nuca. În orice caz, noi de pe cele 2 kilograme de nucă am avut mai mulți forinți decât din schimbul respectiv. Și s-a pus problema ce ne cumpărăm cu ei. Și vreau să vă spun că ne uitam în magazine și nu ne-am îndemnat, nu găseam ceva care să spunem e nemai văzut cu ceea ce avem noi în România. Nu se punea problema alimentelor pentru că și noi aveam. Erau magazinele pline de pâine, de salam, de brânză și așa mai departe. Textile nu cred că aveau ei mai bune decât noi, pentru că în țară noi aveam fabrici renumite. Aveam în Arad UTA, care producea țesăturile din bumbac, aveam fabrica de postavuri la Craiova, mi se pare, din București, pentru stofe. Ce să ne cumpărăm? Și am venit, exact cum merseserăm cu 2 kilograme de nucă acolo, am venit fiecare cu câte o pereche de pantofi și câte o poșetă din același material. Materialul era un fel de imitație de lac, așa, în ape, îi ziceam noi atunci, maro, pe poșetă scria Budapesta. Deci veniserăm toate la uniformă. Ei, v-am dat acest exemplu care mie mi-a rămas în minte ca să vă spun că, într-adevăr, în anii 70, oamenii comparativ și la modul general cu anii 50, nu cunosc perioada interbelică, cu anii 60 se trăia bine. Se trăia bine, la fel cum în apartamentele de blocuri cei care primiseră erau foarte mulțumiți. Îmi povesteau colegi mai în vârstă cum în primele blocuri nu puteai
caloriferele nu fuseseră prevăzute cu butonul care să-ți permită să reduci temperatura. Și povesteau cum iarna dormeau cu ferestrele deschise pentru că era căldura insuportabilă. Răul nostru a început în momentul plății datoriei externe. Deci noi n-am știut că noi trăiam atât de bine, în mare parte datorită împrumuturilor pe care le făcusem, deși acele împrumuturi fuseseră canalizate către investiții, către cumpărări de licențe, însă prea multe investiții făcuserăm. Acum o spun după ce am citit atâtea documente de arhivă. La fel cum în anii 80, când noi spuneam, am mai fost toată în anii 80 într-o excursie de o zi în Ungaria și deja se vedea diferența. O diferență enormă, dar nu știam, acum știu, că și sârbii și ungurii își mențineau acea bunăstare datorită împrumuturilor. Deci a fost obsesia lui Ceaușescu. O spuneau conducătorilor în 86, Gorbaciov a convocat liderii țărilor din ce se spunea atunci lagărul comunist, adică componenții tratatului de la Varșovia și ai caierului și le-a spus nu se mai poate tovarăși, trăim din împrumuturi și așa mai departe. Socialismul acela al gulașului al lui Kadar, și Kadar este cel care o spune că este din împrumuturi și că aceste împrumuturi sunt canalizate către consumul populației de teamă să nu se mai întâmple un nou 1956. Probabil de aia și-a avut revoluție de catifea și Iugoslavia și Ungaria n-a fost o revoluție sângeroasă ca la noi, pentru că nivelul de trai era total... Nu, eu am altă explicație, n-a fost o revoluție, toți ne doream schimbări, în primul rând. Nu înțelegeam, vorbesc de noi tineri intelectuali, dacă așa de bine era în România, de ce nu eram lăsați să mergem și noi să vedem ce se întâmplă în altă parte? Afară, da. Dacă așa de înaltă este școala noastră, mă refer la instituțiile de învățământ superior, de ce nu sunt lăsată să citesc literatură de specialitate? Mă refer la socio-uman și ceea ce apare în lumea capitalistă. Și ne doream altceva și este oarecumva firesc să-ți dorești altceva și mai ales nu ne doream să-l mai vedem pe el și pe ea. A fost o decizie teribil de nenorocită, asocierea pe care el a făcut-o cu ea în conducerea României, cu portretele lor peste tot, devenise ceva de nesuportat. Dar la noi revoluția aceasta sângeroasă a fost așa cum a fost, pentru că el nu a vrut, deosebit de liderii celorlalți țări, s-a cramponat de putere. El cred că era singurul din România care credea că vom ajunge în comunism. Apropo de comunism, cât de neclare puteau să fie ideile oamenilor despre acest viitor. Că mereu se spunea la noi spre cele mai înalte culmi către comunism. Erau toate spiciurile lui Ceaușescu și al celor care glosau pe ideile lui. Și am recitit recent niște extrase pe care le-am făcut când am citit prima dată interviurile pe care Molotov, fostul ministru de externe al lui Stalin din cel de-al doilea război mondial, a dat unui gazetar. Și spune Molotov acolo, nici nouă nu ne era deloc clar cum va fi cu comunismul și cum îl vom face noi. Dar mi-aduc aminte că undeva plasează cam prin anii 30 întâmplarea. În birou politic, unul dintre noi l-a întrebat pe Stalin: și cam când credeți dumneavoastră că va fi comunismul acesta și cum ne vom da seama ce vom face ca să zicem că trăim în comunism? Și spune Molotov, Stalin, care se plimba după obiceiul lui cu mâinile la spate prin încăpere, se plimba pentru că și el trebuia să facă mișcare la recomandarea doctorilor, s-a apropiat de fereastră și a arătat, era o fântână din aceasta, monument istoric în apropierea
respectivului sediu și le-a spus celorlalți: ei, uite, voi vedeți fântâna asta, trec oamenii și dacă le e sete, beau apă. Le cere cineva bani pe ea? Nu. Tuturor li se pare normal să te duci și să bei apă gratuit pentru că apă este. Eu cred că atunci vom putea vorbi că suntem în comunism, când și cu pâinea va fi la fel. Nu îi se va mai părea nimănui ceva ieșit din comun dacă vei lua pâine, vei consuma pâine fără să plătești atâta cât ai nevoie. Dar vedeți, reîntorcându-ne la pâine, noi în anii 80 o aveam cartelată. Cu porția, da. Sigur, și nici aceasta nu s-a prea dovedit o soluție. Ea era subvenționată de stat, prețul pâinii și prețul produselor de bază, ceea ce nu se prea spune. Însă, dacă nu erau subvenționate celelalte produse, oamenii ajunseseră să dea pâine animalelor și găinilor, pentru că nutrețul pentru acestea, kilogramul de nutreț costa mai mult decât kilogramul de pâine. Deci se creaseră niște mari anomalii. Tot era pe cartelă, mi-aduc aminte, și ouăle și zahărul și totul era raționalizat, și uleiul, și mi-aduc aminte de o întâmplare nefericită din copilărie. Stăteam în șicul acolo la sat și mama aduna bonuri de alea ca să poată să pună dulceață, compoturi cu zahăr, și atunci nu lua zahărul de fiecare dată, aduna mai multe bonuri și lua mai multe kilograme și m-a trimis cu bicicleta, copil fiind, și era în capătul străzii un magazin de ăsta alimentar, cum erau atunci, și am luat vreo 4-5 kg de zahăr și am pus pe ghidon la bicicletă și a intrat plasa la spiță și s-a dus tot zahărul adunat de... Ce tragedie va fi fost în familie, da? Da. Și s-a terminat cu gemuri, anul ăla n-am mai mâncat nici gemuri, nici compoturi, nici dulcețuri, nici... Eu mi-aduc aminte altceva, tot așa de trist ca și relatarea pe care ați făcut-o dumneavoastră, Acum râdeți râd, acum, nu. sigur. Eu, în schimb, am fost repartizată profesoară la Reghin și după erau orașele mari închise pentru absolvenți. Dumneavoastră ați terminat în anii 80, nu, mai târziu. 90. 90, Da. atunci a fost generația de aur. Existau posturi peste tot, vorbesc de învățământ. Noi am fost cei favorizați atunci, noi. Eu terminasem mult înainte, în 82 am terminat. Cu orașele mari închise am fost repartizate la Reghin. După aceea, după definitivat, am venit prin demisie și am ajuns suplinitoare la Pecica și indicațiile erau date inspectoratelor, nu se scria în presă, că presa putea fi conspectată și din străinătate, să fim presați ca să ni se facă buletin, domiciliu stabil în localitățile de repartiție. Eram căsătorită, soțul în altă parte, aveam un copil care era la părinții mei, deci nu eram câtuși de puțin interesată să mi se facă buletin de Reghin sau buletin de Pecica. Pentru Buletin că, de Pecica, cum sună. sigur, nu mai puteai să reușești să fii împreună cu familia, să te aduni. Da. Dar presiunea care venea era în ideea, păi dacă nu ai buletin, noi nu putem să-ți dăm cartelele. Deci nu te poți hrăni. Nici aceste lucruri nu scriau nicăieri, dar era presiunea care se putea pune pe tine. Fă-ți buletin de Reghin și îți dăm cartelă. Dacă nu-ți faci buletin, noi nu putem să-ți dăm cartelă. Asta, în prima etapă, era conversația pe care o aveai cu șeful de magazin de alimentare unde erai arondat. Și atunci tu trebuia să te duci într-o audiență la nivelul conducerii locale de partid, să explice lui situația și ăla se pomenea într-o încurcătură constituțională care zicea până la urmă că statul ocrotește familia și copilul și până la urmă ar fi fost un motiv de divorț că soții nu locuiesc împreună. Și nu putea omul acela să te împingă către divorț. Vedeți, acum mergem din poveste în poveste.
am cunoscut în urmă, nu cu multă vreme, pe primul soț al Zoei Ceaușescu. Un profesor de istorie, a fost o dragoste. S-au căsătorit, el locuia undeva pe calea Griviței, împreună cu părinții, avea o locuință, proprietate personală. A familia Ceaușescu această căsătorie? Nu. Nu doar că n-au acceptat-o, niciodată n-au vorbit cu acel ginere, cu atât mai puțin cu părinții lui, deși căsătoria a durat 4 ani și jumătate. Deci a trecut peste voința lor, putea să a trecut peste voința lor, nu puteau să o oprească pentru că era... S-a căsătorit civil, adică primarul care a căsătorit... S-au căsătorit civil, nu știau dacă primarul o va căsători, dar au făcut căsătoria într-un moment foarte delicat, imediat după cutremur, când Ceaușescu și cu ea străbăteau țara și evaluau cutremurul. Culmea este că i s-a trimis certificatul de divorț în cutia poștală, mi l-a și arătat, fără ca să fi primit vreo înștiințare de a merge la tribunal, însă acolo motivația era, divorțul s-a pronunțat pe motiv că soții n-au domiciliat niciodată împreună. Pentru că Zoia, învățată cu această casă minunată, venea seara să doarmă aici. Iar el, în timpul în care ea încerca să meargă la el, era trimis în diverse deplasări. De la serviciu îi veneau diverse trimiteri în delegație. Ei, vedeți, și eu am râs atunci, uitându-mă am râs ca și dumneavoastră, uitându-mă pe acel certificat, pe acea, cum se numește, sentință de desfacere a căsătoriei. Am râs zicând, ia uite, păi ar fi putut și pe mine să mă divorțeze și pe ceilalți colegi ai mei căsătoriți la finele facultății, că nici noi nu domiciliam împreună cu soții noștri, datorită, de data aceasta, Constituției, soților Ceaușescu. Pentru că ei hotărâseră că noi trebuie să mergem nu contează unde. Da, uitați, vedeți ce noutăți am aflat și eu de la și al doilea soț ultimele scrieri. A avut 2 soți. Al doilea soț a fost Mircea Oprean. Mi-ați adus aminte acum de ceva de care nu o să mai râd, că mâine dimineață trebuie să mă... am întrebat de al doilea soț, că am citit azi în presă că v-a dat în judecată. Da, trebuie să mă prezint la tribunal, nu pe mine. A dat în judecată editura cerând să fie retrasă cartea mea Ceaușescu și epoca sa din circuitul de difuzare, pentru că el și cu Valentin au brevetat marca Ceaușescu. Cum adică au brevetat marca Ceaușescu? Așa spun ei. S-au înregistrat, la OSIM cu marca Ceaușescu și el chiar așa se exprimă în presă. Am brevetat marca Ceaușescu și editura, care are un avocat isteț, m-a chemat pe mine în garanție în cazul în care pierde procesul, eu fiind cea care trebuie să plătească oalele sparte. Acesta este cel de-al soț. Adică, cum adică brandul Ceaușescu sau marca Ceaușescu? Și eu nu cred că Valentin, mă scuzați că îl cunosc personal pe Valentin, am mai văzut și Valentin merge în fiecare an la Vox Maris, la Costinești, acolo de ani de zile și petrece concilii cu familia și m-am spus că l-am cunoscut și pe vremea Ceaușescu când mergea la meditații și nu cred pe Valentin, cunoscându-l ca și caracter, ca și persoană, că ar fi putut să dea judecată o editură care publicat o carte cu adevăruri și cu detalii despre familia Ceaușescu. Ei, vedeți, până la urmă a achiesat la această idee trăznită, care aș zice sugerată probabil de vreun avocat, din dorințe de a face bani financiare? Nu, pentru că eu nu știu să producă nimic. Niciun fel de bunuri și servicii cu marca Ceaușescu. Nu știu eu. N-am aflat până acum. Probabil, de fapt, așa a și declarat domnul Oprean presei, pentru a-l proteja, fiind din familie, a-l proteja pe socru său de eu știu ce, cartea... denigrat în carte, ați spus niște adevăruri. Nu, cartea este scrisă pe bază de document, pe bază de surse de mâna întâi. N-au realizat însă că este o încălcare a Constituției aceasta.
În momentul în care Constituția actuală, poate că s-au gândit că e tot Constituția de dinainte. A rămas Cine știe? ancorat, Nu știu, însă Constituția zilelor noastre, din fericire, interzice cenzura, garantează dreptul la liberă opinie, este împotriva interzicerii de publicații. Și acesta este temeiul în care eu mă încred. Nu este însă deloc plăcut. Nu este însă deloc plăcut ca după un efort atât de mare, și el spune chiar tot presei că, sigur, unii care își zic istorici, caută adevărul, n-au decât să scrie, dar să nu ia bani. Și el cere daune morale de 10.000 de lei, în condițiile în care... Deci de 10.000 de lei și nu de 1 milion de lei, sau de 10 milioane de lei, sau de 1 miliard de lei. Nu știu. În condițiile în care piața de carte din România este extrem de deficitară. În România se știe, statistic se citește mult mai puțin decât în alte țări din Europa. Cărțile apar în tiraje mici, pe noi editurile ne plătesc cu cât vor. Nu ai posibilitatea ca autor să controlezi câte cărți au vândut și dacă ba chiar te miri că editurile mai rezistă, având în vedere fiscalitatea și tot ceea ce se întâmplă. Deci nu este ceva cu care să mă laud, dar acesta este adevărul. Eu am primit drept de autor până în prezent pentru acea carte apărută în 2021, jumătate din suma pe care o cere acesta daune morale. Da, ridicol. Da. Asta... Din păcate trăim într-o țară care nu mai pune preț pe cultură, pe educație, ne-am deformat scara de valori după ce am văzut eu ce se întâmplă și o bună parte e datorată internetului și practic direcția asta greșită în care mergem e datorată în mare parte mediei și internetului. Nici presa, nici, cum spuneam, și nu s-a mai făcut un film după Revoluție, un film serios, un film istoric, un film cultural. Se fac tot felul de filme cu tot felul de dubioși care înjură din 2-3 cuvinte, 2 sunt înjurături și atunci normal că educația e precară și sistemul de învățământ, nu să știți că sunteți în învățământ, mi se pare depășit, rămas mult în urmă comparativ cu ce se întâmplă în Occident. Putem discuta cu altă ocazie și Sigur. despre învățământ. Vedeți, eu spun că trebuie să existe oameni care fac afaceri, că trebuie să existe oameni care fac bani, că nu se poate fără ei în această lume. Trebuie să fie oameni care se dedică unei arte, unei științe, pentru că lumea nu poate progresa și lumea nu va fi mai frumoasă fără acestea. Și sunt oameni în categoria cărora consider că mă număr și eu, pentru care există menirea aceea a cunoașterii, actul cunoașterii. Eu n-aș putea să-mi evaluez, mie nu mi se par nici mulți, nici puțini cei 5.000 de lei pe care i-am primit, mai mult decât atât. Dacă m-ar întreba cineva cât aș merita, n-aș ști să spun, pentru că nu se poate socoti. Sunt ani de muncă, nu la cartea aceea în sine. Ce a intrat în carte este și ceea ce știam de pe vremea când Ceaușescu era mare și ce am trăit și ceea ce știu de 33 de ani încoace. Deci nu pot să cuantific și dacă m-aș fi gândit cât voi câștiga sau dacă m-aș fi gândit o să devin o ființă foarte cunoscută dacă că eu mă apuc să scriu despre Ceaușescu. Scriu sute de oameni despre Ceaușescu și e bine că scriu sau despre altceva, dar niciodată nu mi-am proiectat așa ceva. Dacă aș fi vrut să fac o carieră, aș fi scris în 90 despre Corneliu Coposu și suferințele din închisori și eram întru totul aplecată asupra victimelor regimului, nu asupra oamenilor din cercul puterii, și atunci aș fi accesat burse și aș fi avut o
carieră O recunoaștere. absolut strălucitoare sub raportul carierei pe care am făcut-o până acum. Dar eu cred că e bine să ne oprim aici cu această relatare. Vedeți, am făcut o închidere și cu Ceaușescu, după ce am văzut spațiul în care a trăit, un spațiu în care n-aveam cum să-mi imaginez că voi intra vreodată. Mergeam la mare și dacă te apropiai Nici pe stradă n-aveai voie să nu, treci. era o zonă închisă, erau Tot cartierul. 3 cercuri concentrice, știu acum, de pasnici. Te duceai la mare și te plimbai pe faleză, te duceai la Neptun. La Neptun, da. Și la un moment dat te oprea milițianul. Pe aici nu se trece, nu mergeai mai Tu de departe. înapoi. Am avut surpriza aceasta și după 90. Prin 2009 am vrut să intru în complexul acela care atunci era la dispoziția președintelui din acel moment și n-am fost lăsată. Deși veneam din partea unui ziar, a Jurnalului Național, iar interesul era publicistic, nici de cum un interes Când ați privat. colaborat cu Marius Tuc atunci, nu? Da, da. A fost o perioadă A fost o perioadă foarte bună. foarte bună. Foarte bună. Dacă aș fi lucrat într-un institut de cercetare, n-aș fi avut posibilitățile de documentare pe care mi le-a oferit presa. Cum v-a venit ideea cu familia Ceaușescu, de când ați început să studiați? Biografia lui Ceaușescu a fost întâi și întâi o sarcină de serviciu de la Marius Tucă. Aha, de acolo ați început cu Ceaușescu, nu? Da, de acolo am început cu... Deci Marius Tucă e nașul cumva la tot cu ce s-a biografia întâmplat lui, după. da, l-am întâlnit și pe el urmărit acum săptămâna trecută. Ultimul interviu al dumneavoastră cu Da, Marius Tucă, da. l-am urmărit integral. Marius Tucă este un personaj care și-a făcut un loc bun în istoria Îl admir și eu foarte mult, presei, Aziari, și din mi-a plăcut istoria dintotdeauna, presei da, române. da. A fost un foarte bun șef. Și vizionar. Un foarte bun șef, vorbesc de raporturile mele cu el. Sigur că eu am avut un regim aparte, înființând și conducând secția de istorie recentă. Nu intram în programul acela uzual al unui cotidian în care trebuia să fii la ședința de dimineață. Noi stăteam mult în arhive, aveam un alt tempo, aveam nu aveam un supervizor peste Nu ceea ce simțeați scriam. presiune. De niciun fel. Și atunci ați putut să creați. Sigur. De niciun fel. De niciun fel. Câte dosare ați studiat în arhive? Nu știu să spun. Dacă vreți, Grosomodo. pot doar să vă spun că pentru o singură carte, cartea despre Pătrășcanu, aia pot să vă spun că erau numerotate. Pentru cartea despre Pătrășcanu, procesul lui Pătrășcanu, în arhive au fost 204 volume, însumând 70.000-80.000 de pagini. Wow. A fost o muncă Doar titanică. pentru acea carte. Pentru documentele privind regimul comunist din România aflate în arhivele naționale istorice centrale, mult mai mult. Dar nu știu, că e o muncă de ani. Însă au fost ani în care tot ce am câștigat suplimentar am cheltuit venind la București, că întâi n-am avut un spațiu de locuit și acum fac un fel de navetă București-Arad, catedra mea fiind la Arad, în care tot ce am câștigat suplimentar, tot timpul pe care l-am avut liber, l-am folosit în aceste arhive. A fost o aventură până la urmă, cum se duc alții pe munte. Că nu v-a împins nimeni să faceți chestia asta și nu puteai să... Nu. Este această dorință de a afla, dorință de a ști ce există în spatele nostru. De fapt, pe asta se bazează toată cercetarea din toate domeniile. Nimeni nu poate să spună voi face nu știu ce pentru ceva nou și voi câștiga atâția bani. Nu există așa ceva. Cu câți oameni din anturajul Ceaușescu, gen Maurer, a stat de vorbă și de-ați luat interviu? Sau nici asta n-am făcut un inventar. Am făcut cărți de interviu cu Maurer, cu Alexandru Bârlădeanu, cu Corneliu Mănescu, cu Ștefan Andrei.
ultima carte este o carte de interviu cu Virgil Măgureanu. Am făcut o carte de interviu și cu Ioana Berindei, fata lui Hudiță, care a născut în închisoare, ea e categoria victimelor. Am pregătit pentru tipar și am cunoscut memoriile șefului de cabinet al lui Gheorghiu Dej, memoriile lui Ion Ioniță ale Ceciliei Ioniță. Am stat de vorbă și sunt adunate interviuri într-o altă carte, Povești din cartierul Primăverii, cu urmași ai unor foști lideri comuniști. Am vorbit cu Gheorghe Apostol. În general am vorbit cu toți cei cu care, cu ultimul ministru de externe al lui Ceaușescu, cu Stoian, cu toți cei cu care se putea vorbi. Pentru că mi-am dorit foarte mult să nu las aceste surse directe, pentru că e una în care îți povestește despre Ceaușescu, un ofițer din Serviciul de Pază și Protecție, care știa ce face obiectivul, unde se duce, dar nu știa ce a făcut efectiv, ce în spatele ușii când vorbește, el, sigur, cu translator de-a lui Ceaușescu. Deci sunt zeci. Mă mir că ați avut atâta. Până și cu oameni din Scornicești care l-au cunoscut și din Petrești, cu toate sursele, cu toți martorii direcți, cu toate sursele directe care mi-au stat la îndemână. Acum gazetarii se chinuie să mai găsească acești martori direcți și s-au cam dus pe lumea cealaltă. Iar în 90, când eu am început și erai extrem de blamat că faci așa ceva, eu n-aș vrea să vă descriu scenele prin care am trecut, când mi se spunea cu ăștia ți-ai găsit să stai de vorbă cu acești criminali. Erai privit ca și cum te-ai fi apropiat de niște ciumați și porți și tu ciuma. Prin urmare, ceilalți trebuie să se păzească de tine. Bine, la mine există formația aceasta de om specializat în psihologie. Eu știu că dacă eu stau de vorbă cu dumneavoastră, eu nu mă contaminez nici de cultura dumneavoastră, nici de inteligența dumneavoastră, nici de prestigiul dumneavoastră, nici de banii dumneavoastră. Poate învăț ceva de la dumneavoastră și îmi doresc foarte mult și asta fac de fiecare dată când mă întâlnesc cu cineva. Poate aflu ceva nou, dar eu știu că voi pleca la fel cum am venit, cu mine însămi doar și cu ceea ce se află înăuntru minții mele. Dar mintea mea este îmbogățită cu un personaj deosebit, cu un om deosebit și în sensul acesta eu mă consider un om bogat. Și mereu le spun și studenților și profit de această întâlnire cu dumneavoastră. Încercați pentru a vă menține o existență în limitele normalității, un spirit sănătos, încercați să consumați niște rafinamente care nu sunt la îndemâna omului care nu are educația și instrumentarul necesar. Este consumul de artă, este consumul acesta de cunoaștere, consumul de literatură, întâlnirile cu niște oameni care au făcut ceva în această lume, nu care par ceva, ci care sunt ceva. Eu găsesc că aceasta este o sursă de echilibru, o sursă de sănătate. Nu acele aiureli pe care le primim prin WhatsApp sau pe nu știu unde, cu trăiește ziua aceasta ca și cum ar fi ultima. Povestele acestea imbecile și lipsite de sens. Da, asta spuneam despre lipsa de educație datorită mijloacelor astea, internetului, rețelelor de socializare și influențele ăștia între ghilimele care nu învață nimic bun. Iată, eu am avut o după-amiază interesantă datorită invitației dumneavoastră și vă mulțumesc. Vă mulțumesc și eu foarte mult. A fost o plăcere conversația noastră, mă uit la tinerii din fața noastră și mă gândesc că iată că au devenit atenți, nu butonează pe telefon, ceea ce înseamnă că e bine ce am făcut noi
Și vă mulțumesc tuturor! Vă mulțumesc și eu foarte, foarte mult și sper să mai mi-acordați timp și altă dată să mai povestim, pentru că cred că sunt foarte, foarte multe, cred că nici 1% din cât ați studiat, nu ați povestit astăzi aici cu mine. Vă mulțumesc mult! Vă mulțumesc și eu!